Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Hai să vedem relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți la modul general vorbind. Hai să vedem, dragii mei. Prima carte a ieșit deja și simt să mă opresc. Momentan văd o lipsă de comunicare dintre voi. 5 de cupe. Ați avut niște discuții care au supărat. Da? Văd aici, uite, spânzuratul, o legătură cu zodia Pești. Văd și o persoană care se simte blocată. Cineva care nu vede mai departe. E o persoană puțin negativistă aici. Cineva care se uită doar spre zona negativă. Dar văd și o pauză care este de mult timp sau o răceală în cadrul acestei relații. Și lipsa de comunicare se datorează tocmai acestei supărări. Sfatul cărților aici este să încercați să vedeți ce a mai rămas bun sau să încercați să vedeți partea pozitivă a lucrurilor și să vă concentrați pe așa ceva. Da? Lăsați trecutul ăla în spate. În general vorbind, poate treci printr-o perioadă în care nu comunici foarte mult cu ceilalți, da? Parcă aștepți o decizie a unei persoane sau aștepți o decizie, un răspuns din partea locului de muncă, din partea unei instituții, în alte cazuri. Hai să vedem ce-i cu 2 de spade. Marele preot, o legătură cu zodia Taur. Cineva trebuie să ia o decizie aici în legătură cu o căsătorie, în legătură cu un contract. Lipsa de comunicare sau această pauză, să știi că este ceva sfânt. Este un moment în care ori tu, ori ceilalți, da, trebuie să conștientizați niște chestii. Marele preot vorbește despre etică, despre principii, despre morală. Cineva trebuie să învețe ceva anume. O lipsă de comunicare care are legătură cu învățământul sau cu o persoană care lucrează într-un astfel de domeniu. E ca și cum îi dai mesaj celelalte persoane, nu-ți răspunde, îți răspunde peste nu știu câte ore și cineva tot stă și așteaptă. Da, uite, văd un drum între voi. Deci, dacă ești într-o relație cu cineva și lucrurile sunt cât de cât ok, văd un drum. Cineva face drum către tine. Vă întâlniți la un drum. Dar văd și o decizie pe care cineva o ia. E o persoană importantă, așa cum ți-am spus, o instituție de la care aștepți răspuns. Alții poate chiar așteptați un semn din partea divinității și acesta poate să vină, însă e important să acționați și voi. E important să vă concentrați pe această parte pozitivă a lucrurilor. Vă pregătiți de o vacanță. Hai să vedem ce e în mintea ta. Păi 8 de monede. Aici ești într-o perioadă în care ori lucrezi foarte mult, ori îți cauți un loc de muncă și de asta ești supărat aici. Vrei să repari o relație. Vrei să lucrezi cu tine. Poate tu crezi că la tine e problema. Posibil să fie și la tine. Că toată viața lucrăm cu noi și toată viața învățăm. Indiferent de vârstă, de domeniu, de activitate. Ești preocupat aici de un proiect. Parcă te și concentrezi pe toate detaliile. Uite. Și văd o supărare aici. O supărare legată de muncă. O supărare legată de ceva la care tu lucrezi. Ceva ce vrei să repari și nu-ți place, da? Uite. Pe neașteptate a venit sau urmează să vină o decizie legată de o demisie, legată de un nou loc de muncă, dar vezi că e ceva care inițial te tulbură, dar te ajută foarte mult. Acest as de spade vine cu o soluție pe care o găsești. Unii poate ați obosit să mai luptați, da? Uite. Dacă aveți mult de muncă cu această carte aici, chiar vă spun cu mâna pe inimă că e cazul să mai luați câte o pauză.
E cazul să vă mai și odihniți, asta e foarte important, pentru că nu o să vă mai iasă proiectul respectiv. Nu mai aveți energie să mai fiți atenți la detalii, la ce faceți voi pe aici. Da? Dacă ești într-o relație și tot te chinui să repari relația, să te schimbi pe tine, ca să fie totul bine, aici îți spun că, pe de o parte, te văd dezamăgit de imaturitatea unei persoane. Da? Hai să vedem în plan personal, regina de monede, o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Capricorn, Fecioară. În plan personal, ori te simți stabil în casă, te simți apreciat, te simți bine, ești o persoană independentă din ce văd aici, ești baza tuturor, da? Dacă ești și mai stai cu alte persoane. Vrei ceva stabil de la această persoană în dragoste. Tu vrei dovezi concrete. Hai să vedem. Ui. Bun. Au mai sărit două cărți, dar le voi lăsa aici pentru cealaltă persoană. Uite, parcă niciodată nu e de ajuns. Da? Ceva nu-ți convine, ceva nu-ți place și parcă tot mergi și îți cauți împlinire. Chiar ți-aș recomanda aici o pauză. Nu știu de ce îmi vine să-ți spun să stai așa o zi, două, dacă poți, bineînțeles, singură, fără telefoane, fără mai nimic pe lângă tine și să încerci să-ți vezi valoarea și să încerci să vezi ce-ți lipsește de nu-ți dai seama de ce ești tu. Da? Dacă ești într-o relație și vrei să te căsătorești sau vrei ceva stabil, nu-ți convine. Da? Nu-ți convine pentru că cealaltă persoană tot evită sau sunt aceste probleme. Ce mai văd aici este că în unele cazuri mai văd o persoană în relație. Și văd că tu aici încerci să cauți tot felul de soluții pentru a rezolva problema respectivă. Dar eu tare tind să cred că nu-i problema ta. Da? Uite, tu nu vezi această victorie. Nu vezi această victorie. Îți dorești tare mult, uite, o rupere. Ori vrei să-ți iei o casă, ori ai de rezolvat niște probleme personale legate de mulți bani. Da? Uite, văd o legătură cu zodia Balanță. La baza manifestărilor tale, soarele, o legătură cu un leu, cu un berbec. Păi, cartea asta aici îmi spune că totuși îți știi valoarea, dar totuși văd că ai niște persoane, prieteni, persoana iubită, vecini, rude, nu știu, ai niște persoane pe aici care pur și simplu ori nu-ți văd valoarea, ori nu sunt la nivelul tău. Da? Văd că ești o persoană cunoscută, poate chiar dacă e vorba de o relație, văd aici că vrei o relație oficială, uite, s-au întors mai multe cărți. Puterea, un leu, din nou soarele și un berbec. Tu ești o persoană foarte cunoscută pe ceea ce faci, ești foarte apreciată, iar dacă îți cauți un loc de muncă, vezi că poți să găsești, dar e important să-ți găsești ceva ce-ți place. Sau aici chiar ți-aș recomanda să faci ceva pe cont propriu. Da? Și foarte apreciat în familie. Uite, munca ta e apreciată. Văd bucurie, succes, dar unii parcă vreți neapărat să vă faceți o familie. Vreți să știți și voi cum anume stau lucrurile. Le vreți pe toate. Da? Hai să vedem cealaltă persoană. Ce-i cu ea? Cumpătarea, o legătură cu un săgetător. Vezi că aici e o persoană care evită conflictele, evită certurile. E o persoană așa, pacifistă. Pacifistă, dar uite că blocajul între voi cam din acest motiv e. Poate să fie cineva care se ocupă cu două lucruri în același timp, o persoană care vindecă, cineva care, nu știu, este credincios, credincioasă, poate să fie cineva care are legătură cu spiritualitatea sau cu zona studiilor înalte. Parcă e și o persoană aici care se roagă, da? Care... Sau cineva care vrea împăcare. Ia să vedem.
Da, e cineva care, nu știu, se află într-un triunghi amoros sau e cineva care este foarte influențat de niște prieteni. Și uite, a apărut împăratul și cu diavolul, deci o legătură iar cu un berbec sau cu un capricorn. Dar nu e neapărat nevoie să ai legătură cu zodiile astea. Aici, din ce văd eu, această persoană vrea să se impună, da? Vrea ca totul să fie ca el sau ca ea. Nu prea se poate. Nu prea se poate aici. O influență mare văd din partea prietenilor, din partea unui grup mai mic de oameni. Poate să fie cineva care este într-o perioadă în care își rezolvă niște probleme de sănătate, mai văd aici, sau poate să fie o persoană extrem de sensibilă și foarte ușor influențabilă. Foarte ușor. Uite, cineva care se află într-un final, adică deja ceva s-a schimbat sau poate în exteriorul tău deja a apărut o schimbare, dar vezi că e cineva care tot te evită acolo să facă ceva și uite, stă și așteaptă și nu știe cum să o mai învârtă ca să aștepte mai mult. Hai să vedem ce simte. Valetul de bâte. Dacă ești într-o relație, vezi că această persoană se simte foarte atrasă de tine, vrea să experimentați lucruri noi împreună, simte o pasiune foarte mare pentru tine. Dar vezi că are niște intenții adolescentine. Pot fi intenții de genul să trăiți clipa împreună și cine știe ce o să fie peste o săptămână, o lună sau un an. Da? Mai văd aici o puternică legătură cu un copil sau cu o persoană mai tânără. Unii poate aveți probleme cu un copil sau cu un adolescent. Ia să vedem. Uite, e cineva care se pregătește să facă un drum scurt către tine. Poate e o persoană aici care a avut mai multe relații clandestine, așa. Dacă ai legătură, mă rog, cu un bărbat care ori face afaceri, ori știe să negocieze, vezi aici că este teamă pentru că ori ți ascunde niște lucruri, ori are o teamă legată de o femeie. Văd aici o legătură cu zodia Rac sau cu zodia Scorpion. Poate este teamă de intuiția ta dacă te regăsești. Hai să mai vedem. Da, mi se repetă mesajul că această persoană ori are o problemă de sănătate, ori chiar e o persoană extrem de instabilă emoțional. Această carte vorbește și de o senzație de singurătate, de abandon. Poate chiar ai în preajma ta o persoană care, nu știu, căreia este teamă să stea singură, da? Însă să știi că văd aici totuși o încheiere de karmă în viața acestui om. Sau în general în viața ta, în exteriorul tău, văd o despărțire, văd o separare, un divorț. Pentru alții, dacă e vorba de zona prietenilor, vedeți că, nu știu, sunt niște persoane foarte imature, da? Care, nu știu, ori stau și prost financiar. Sunt și persoane care nu prea știu ce vor de la viață. Ideea este că voi v-ați încheiat aici karma. Da? Sau sunt persoane care trec printr-o schimbare majoră. Văd o legătură cu o balanță, dar și cu zodii fixe. Taur, Leu, Scorpion, Vărsător. Aici se produce un lucru, să știi. Deci dacă ești într-o relație de triunghi amoros, să știi că despărțirea de a treia persoană e ca și făcută. Da? Uite, 2 de cupe. Pentru că această persoană vrea ceva cu tine. Vrea ceva stabil cu tine. Și se simte foarte atrasă de tine, dar nici nu vrea să-ți dea drumul. Din nou, zodia Capricorn. Și uite ce strategii își face aici, numai ca să mențină relația cu tine. Dacă ești o persoană singură, vezi că e cineva prin jurul tău care se simte atras de tine, dar tu ori nu vezi deloc această persoană, că unii dintre voi deloc nu vedeți persoana respectivă, alții parcă nici măcar nu sunteți interesați, că vi se pare cineva care e mult prea imatur.
da? În modul de manifestare, că imaturitatea e la orice vârstă, da? Mai ales în dragoste. Hai să vedem ce gândește față de tine. Wow, marea preoteasă, pe această persoană să știi că se gândește aici foarte serios, că ai niște secrete, da? Pe care tu le ascunzi. În egală măsură vezi că la muncă se întâmplă tot felul de lucruri de care tu încă nu știi. Ți-aș recomanda să-ți faci mai multă protecție energetică, ți-aș recomanda să te rogi mai mult, să meditezi mai mult. Hai să vedem. Da? Poate chiar ești foarte bine văzut de către ceilalți. Ia uite, roata destinului și cu 4 de monede. Această persoană ori îți ascunde niște lucruri, pentru că este teamă de cum vei reacționa tu, ori este o persoană care, nu știu, consideră că tu îi ascunzi niște secrete. Da? Da, pisica dorea neapărat să intre în cameră, a venit, nu știu dacă va veni la citire, e pe undeva pe aici. E ca și cum această persoană, da, ca și pisica, da, stă și miaună, face scandal, face orice, numai să iasă exact ca el sau ca ea. Totuși mai vrea o carte aici, mai vrea o carte aici și dacă te întrebi pe unde ți e rostul, pe unde ți e drumul în viață din punct de vedere profesional, vezi că lucrurile deja sunt aranjate, da? Tu, așa cum ți-am spus, ia o pauză și lucrurile se rezolvă de la sine. Dar hai să vedem, mai vreau cărți aici, ce sunt secretele astea? Această persoană, nu știu, ține aici niște lucruri foarte, foarte bine. Uite, să știi că deja și-a format o părere față de tine sau văd că deja a luat o decizie, a găsit o soluție, dar parcă nu vrea să ți-o spună. Da? Uite, e o soluție legată de bani pentru tine. Da? Sau această persoană și-a rezolvat niște probleme. Poate chiar și-a dat seama de valoarea, da, pe care tu o ai, doar că mai trebuie să mai aștepte. Da? Mai are de așteptat ceva. Poate să-ți ascundă și niște secrete legate de o călătorie îndepărtată. Poate nu-ți spune multe lucruri de la muncă sau ce face. Văd de asemenea că în plan profesional parcă primești apreciere, primești complimente, dar parcă nu îți sunt spuse așa în față, e pe ocolite. Această persoană văd aici că îți pregătește un cadou, să știi, îți pregătește o surpriză și văd că o să vină către tine, e clar. Și mai mult decât atât, nu-ți spune faptul că deja a găsit o soluție la o problemă. Dacă ești într-un triunghi amoros, dacă nu, a găsit o problemă, a găsit o soluție la o problemă legată de muncă. Și uite, s-au luat niște decizii aici cu sau fără voia lui, sau fără voia ei. Și acest aspect, să știi că pur și simplu a făcut această persoană să fie mai temătoare, adică nu știe cum ai reacționa tu în toată povestea. Hai să vedem puțin în viitor. Pentru tine, prima carte, cum o să fie pentru tine relația. S-a întors o carte. Bun. Pentru cealaltă persoană s-au întors două cărți. Bun, dar mai vreau o carte și pentru tine în cazul ăsta. Bun, wow. Iar între voi, păi aici, uite, urmează să vă întâlniți. Văd o legătură cu zodia Rac. Da? Pentru această persoană, viitorul este foarte strălucit, e foarte bucuros, pentru că se revede cu tine sau e foarte bucuros aici de faptul că în sfârșit reușește să găsească o soluție sau că a găsit o soluție. Pentru tine e vorba de o așteptare mai mare care nu prea-ți convine. Văd aici o legătură cu zodia Rac sau cu zodia Scorpion. Pentru unii chiar poate să fie vorba de ideea aceasta că nu vă convine ceva legat de niște întâlniri ascunse, de o călătorie îndepărtată, nu-ți convine aici ceva legat de o așteptare. Da? Ia să mai vedem pentru tine. Uite că tot e ceva legat de o rivală și de o așteptare în continuare.
dar totuși e ca o veste de pace pentru tine. Adică să știi că aici lucrurile se rezolvă dacă ești în vreun triunghi amoros, dar într-un mod diferit. Da? Iar în general e nevoie aici să-ți asculți pasiunea, e nevoie să nu mai aștepți, da? Să nu-ți mai faci tot felul de iluzii că dacă aștepți să faci lucrul respectiv, cine știe ce apocalipsă vine. Eu îți garantez că nu vine, da? Nu vine, e nevoie să acționezi, uite. E nevoie să spui ce te deranjează, e nevoie să privești lucrurile altfel și ia să vedem viitorul relației voastre. A ieșit o carte, a doua. Păi relația asta, uite, o legătură cu zodia Gemeni sau un suflet pereche. Voi aici clar mai rămâneți împreună, văd multă pasiune, multă iubire, da? Însă văd o teamă a unei persoane în legătură cu o căsătorie sau în legătură cu ceva serios. Din nou o legătură cu zodia Balanță. Văd și o carte oracol, da? Ce ți-ar spune cealaltă persoană? Hai să vedem. Ce ți-ar spune în acest moment în care tu vizionezi citirea? Ia să vedem. A venit și pisica și îți absoarbe din energiile negative, deci e ok. Bun. Ce ți-ar spune? Numărul 11, număr maestru. E vorba și de egalitate aici dintre voi. Ți-ar spune așa. Îmi e frică de faptul că această relație poate să fie mult prea bună ca să fie adevărată și asta îmi provoacă teamă, frică. Ce ți-ar mai spune? Mesajul cu numărul 1. Uite. Noi suntem unul. Nu lăsa frica să intervină în această situație. Și această persoană să știi că, nu știu, are coșmaruri, visează noaptea, se gândește așa în continuu. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez și dacă vrei te invit cu drag la previziunile pe zodii de pe celălalt canal de YouTube. Ți-am lăsat un link în primul comentariu dacă ești interesat. De asemenea, te invit la o altă citire. Dacă tu simți să faci acest lucru, nu uita să distribui acest videoclip, să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și, de asemenea, îți doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă.